O relație la distanță presupune încredere, libertatea de a comunica deschis, siguranță și reciprocitate. Este o continuă provocare să menții conexiunea puternică cu celălalt în lipsa interacțiunii fizice. Pentru un manager care trebuie să coordoneze o întreagă echipă de la distanță, dificultatea devine cu atât mai mare. Ana este managerul funcțional al unei echipe care lucrează remote într-o companie de servicii profesionale. Ana încearcă să mențină o conexiune autentică și stabilă cu fiecare membru al echipei sale. Însă, acest lucru nu este ușor în lipsa interacțiunii față în față. Ana simte că în mediul remote este mult mai dificil să înțeleagă problemele pe care le au membrii echipei sale. Atunci când lucrau cu toții în același birou, oamenilor le era mult mai ușor să își discute problemele și să găsească imediat pe cineva care să îi ajute. În mediul remote, Ana a observat că oamenii se simt izolați și găsesc mai greu pe cineva la care să apeleze atunci când întâmpină dificultăți. Ana a aflat că și alți colegi din echipa de management sau de la vânzări au dificultăți să planifice diverse proiecte și activități, spunând că nu au vizibilitate pe alocările, calificările și abilitățile membrilor echipei Anei. Ana simte că este mai greu să înțeleagă dacă membrii echipei sale performează remote mai bine sau mai puțin bine. Fără a putea să îi observe în mod direct atunci când lucrează, evaluarea performanței este mult mai dificilă, mai ales atunci când aceștia sunt coordonați de un alt manager de proiect. Ana depinde de disponibilitatea acestuia sau a altor colegi de echipă pentru a primi un feedback relevant. Pentru a aborda aceste probleme, Ana a început să comunice frecvent cu membrii echipei sale, să încurajeze interacțiunile dintre aceștia, să ceară și să ofere feedback permanent. În plus, Ana a implementat orarul în compania sa, lucru care i-a permis să organizeze mai bine munca colegilor din echipă și să înțeleagă mai rapid dacă apar probleme pe unele proiecte. Colegii din echipa Anei au dobândit claritate asupra proiectelor la care urmează să lucreze, dar au obținut și sprijin pentru interacțiunile administrative cu compania, cum ar fi planificarea concediilor, adeverințe, planificarea zilelor în care vin la birou, a călătoriilor de afaceri și automatizarea de conturilor de cheltuieli. După implementarea proceselor de evaluare a performanțelor în orarul, Ana simte că are mai mult control asupra activității echipei sale. Pe baza feedback-ului trimis de colegii, este mai ușor să detecteze situațiile în care oamenii au nevoie de sprijin. În acest fel, Ana poate stabili un plan de dezvoltare profesională a colegilor din echipă, astfel încât performanța lor să se îmbunătățească permanent. Oferind organizare și transparență prin orarul, Ana reușește să creeze chiar și remote un mediu de lucru ce se bazează pe încredere, comunicare deschisă și reciprocitate. Dacă vrei să afli și tu mai multe despre cum orarul te poate ajuta să organizezi mai bine munca la distanță, intră aici pentru un demo sau contactează echipa Orarul pentru o prezentare detaliată.